Doamnelor și domnilor, aplauze pentru Maria Cârneci! Sărmâna, bine ați venit! Bine ați venit! Cum se dragi, nu vă lasă pupați, gata, nu mai în fața... Dragii mei, stai că ne pitim! Sărmâna! Bine, bine v-am găsit și ce tot bine ne pupăm, da, arăt foarte mișto cu degetul, e bine de tot. Știți că de fiecare dată când vin mă bucur și mi-era și dor de voi și mă bucur că sunt aici, că da, sunteți o echipă foarte mișto. Da, aveți emoții pentru rubrica mea? Că eu v-am făcut niște întrebări. Treaba ta, dar nu-i frumos. Adică eu răspund cum vreau, eu tu întreabă-mă cum vreau. Eu întreb cum vreau eu, da. Credeți-mă că o să vă placă. Niște întrebări frumoase, frumoase. Dar înainte. Știi că eu marșez la toate nebunile, adică... Pe asta m-am bazat. M-am socărit la ordinea de zi. Doamna așa. Maria Cârneci, ce cântăm noi frumos astăzi? Măi, astăzi cred că dacă voi o să fiți atenți un pic la text, pe cuvânt, dacă nu ni se potrivește la fiecare dintre noi, despre un text... Ce? Păi cu ei făcut azi un bine, o să-l ai dușman de mine. Știi cum vine treaba aia? Mamă, facerea de bine este... Ascultați, da, ascultați melodia, dar oricum vreau să le mulțumesc. O găsesc cei de acasă pe canalul meu de YouTube, Maria Cârneci Oficial. E deja acolo, da? Da. Este orchestrată de frații Ștefăneți de la Chișinău, o orchestră foarte mișto, foarte bine, sună beton. Adică nu vin cu lucruri de doi bani, vin cu lucruri de alea adevărate, nu când minciuni niciodată. Adevărul! Deci da. Cu ei ai făcut azi un bine, da? Așa da. Se numește. O să-l ai dușman de mâine. Perfect. Da, bine, ascultați tot textul că e foarte de la corazone, de la draga nenii de aici. Vă dăm scenă. Așteptăm să ascultăm piesa, dar să o simțim, da? Că se ascultă cu sufletul piesa asta. Normal. Așa și am zis. Și cu pahar de vin de care culoare vreți voi. Perfect. Hai să lăsăm scena artistului, doamnelor și domnilor, aplauze pentru Maria Cârneci! O să-l ai dușman de mâine, ca așa-i lumea făcută, binele ușor se uită. Omul bun și cum se cade, se cunoaște după fapte, după roade cunoști pomul, după suflet cunoști omul. Ala la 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 la. Care om de omenie nu vorbește ce nu știe, te ajută cu tot ce poate, nu te dușmănește în spate. Când l-ai să-l ții aproape și să-l iubești ca un frate, poți să-i dai orice pe lume, nu te minte, nu te vinde. Și fii un bun pe lume, nu contează bogăția, cea mai scumpă e omenia. Ala la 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 la
Așa e! Ce fel de oameni vezi, nu știi în cine să crezi. Mergi cum poți pe drumul tău, nu știi care-i bun sau rău. Din bătrâni o vorbă mare, ca și pădurea mai are. Mărăcini și uscături, lumea oameni răi și buni mai. Așa e. Cât adevăr. Așa, fiecare vers așa. Așa. Așa că n-ați apucat, da? Da, n-ați apucat să o pupați pe Lili. Așa. Vă invităm la canapea pentru ceva ce nu este cu adevărat o rubrică din emisiunea noastră. Andreuța, fii atent la la șurubel că ne norocesc. Poate nu mai așa să facem. Abia așteptăm, doamna Maria. Așa să faceți, dar chiar vă rugăm din suflet. Da, te așezat și lângă mine, da? Păi da, normal. Mă bucur că e o melodie în general. Mie îmi place să cânt ce trăim noi în viață. Că voi știți cum e. Toate zilele omului nu sunt numai roz, nu sunt toate frumoase, n-avem întotdeauna prieteni de calitate lângă noi, din păcate. Și atunci am stat mult și m-am gândit, de fapt am făcut mai multe piese, vor urma și le, da, o să le găsească cei de acasă, iubitorii. Să veniți cu ele în platou. Păi care e cea mai frumoasă gașcă? Care e cea mai mișto echipă? Vedeți că faceți azi un bine? Auzi, v-am testat, să știi că știi cum e... Când te păcălești prima dată, e scuzabil. Eu sper să vă placă de mine. Mulțumim și după întrebările astea. Mulțumim și noi vă iubim. Ia să vedem. Eu vă iubesc mult și mai ales pe Andreuța. Gata, adică șefa voastră. Da. Șefa, și noi, șefa. Și noi. Lasă-mă că și noi o iubim. Păi da, normal, atâta vă trebuie să nu iubiți fata. Bun, să începem cu prima, care este o întrebare foarte ușoară. Deci dacă îmi pui întrebări de alea de baraj, te-am nenorocit. Miliar și de cuie de pământ, vă zic. Mai maxim de... Bine, tu întreabă-mă și eu îți răspund ce vreau eu. Ce obiect valoros aveți acasă de care nu v-ați despărțit niciodată? Sau o colecție sau ceva? Băi, am o colecție de cristale aduse din toate, de pe unde am colindat, de pe toate meridianele pământului, serios. Ce frumos. Cristale? Da. Cu puteri? Nu, pahare. Vaze, draci, pardon, laci, da, ce a venit cu ele în spinare de la America, de la Canada. Și le aduceați așa în avion? Câte una, că îți dai seama, nu luam tot raftul de la ăla, dar și erau și draganini, adică piperate, nu erau la... Așa. Dar vezi, fiecare om are păsărica lui, sper să nu fac un stol, dar printre costumele populare care sunt chiar o bogăție, da, astea, nu știu, m-au încântat. Le scoateți la, nu știu, la ocazii speciale, le scoateți pe masă? Tot timpul, adică da, dacă am musafiri, cristalele se găsesc bune, în pahare de cristal, în draganini, păi ce dracu, pun la strachină am mâncat la mama când eram așa, la pierșinare. Mergem mai departe. Ia zi și când lume. Mergeți în supermarket, ce puneți prima oară în coșul de cumpărături? Laptele, mă, că eu nu beau cafea fără lapte, deci sunt ca aia mici, ca sugarii, biberon mai trebuie. Da, iau în general, bine, că să știi, nu mă dau înapoi nici că mă duc la piață, laș motru, adică sunt un om de-al lumii, nu sunt aia cu fasoane și cu rășini, ca să... Asta da, e întrebarea de baraj, zici că mi-a trimis-o Cătălin Măruță. Care a fost cea mai mare sumă care v-a fost propusă pentru o cântare? Bă, nu cânt, muncă voluntară nu fac, sau fac numai dacă vreau eu și dacă cred că e necesar. Nu sunt exagerată față raport cu ceilalți colegi ai noștri și de la ușoară și de la populară. Sunt un om care mă gândesc și la partea cealaltă. Măi, eu dacă aș da... Deci negociez, dar... Da, ați fost pe la vreodată asta, din Dubai, la o chermeză... La Dubai n-am fost, dar urmează. De dar... lux, așa? E, am fost la multe, dar acum n-am cum să dau așa. Dar am luat bani... 10.000 de euro? Și mai mult, câteodată și mai puțin, dar nu deci, asta este... Să ne facem deci o idee. Nu e asta suma pe care eu cânt, însă oamenii fiind mulțumiți pentru că eu sunt un om... Foarte punctual. Deci la mine dacă cineva mă întârzie fără să mă anunțe o jumătate de oră, deja a doua oară nu mai
are de-a face cu vreodată în viață, nu știu, nu-mi plac 20.000 de euro? Și noi. Nu e vorba de asta. Dar oamenilor le-a plăcut, m-au cinstit, a mai dat câte o dedicație fără număr. Și cine, cine are mai dare de mână, Miri sau Nașic? Socrii, a zice eu, după câtă medicină cunosc, socrii sunt cu banii, da. Socrii sunt cu banii. Da, bine, tu și omul, să știi că sunt oameni, eu asta respect, că nu contează că îți dă 50 de lei, 10 lei, 100 de lei. Oamenii vin acolo să facă o cinste la Miri, pentru că formează o... De mâine pleacă în viață, își fac casa lor așa. Măi, din banii aia puțini, în general, ai oamenilor, că nu suntem un... popor de miliardar și de milionar, fiecare le are pale lui, își drămuiește, nu suntem noi bogații lumii. Suntem poate un pic mai sus decât alții, dar întotdeauna, știi, eu în viață, de-aia poate mi-a ajutat Dumnezeu. Mi-am propus ținte, nu de-alea bengoase cu ea, la care într-un an, doi, pot să ajung la ele. Doamna Maria Cănește, să-l dați de pământ. Asta e o întrebare bună. Fiți atenți. Asta e ceva ce vor să știe toate telespectatorii. Da. Deci, după câte medicină știți, cât de diferiți sunt bărbații de acum, din 2023, față de cei din anii 70? Mămica, aici sunt șefă, pentru că eu, cum să zic, nu judec pe nimeni și nici nu mă interesează să intru în conflict cu cineva, dar avem și ziua de astăzi tineri care vin educați. Mulțumim. Tineri mulțumim învățați, Bogdan, da. Tineri educați de mămica și de tăticu, așa, care se îmbracă frumos, care au limite în tot ceea ce fac ei în viață, adică mi-e drag, îți jur, mi-e drag să mă uit când văd o pereche frumoasă. Bine, cei de pe vremea mea, să zic așa, bărbații, îți dai seama, poate un pic mai atenți cu doamnele, cu mamele, cu femeile din viața lor, din casă, așa. Dar cred că erau un pic mai răbdători și, cum să zic, mai reținuți. Adică nu intrau în subiecte dacă nu le stăpâneau și nu erau informați. Nu știu, mi se pare acum, nu neapărat că aș da vina pe cineva, că încă o dată, repet, mă mândresc și mi-e drag rău de tinerii care sunt olimpici, deștepți, IT-ști, bravo lor. Cum să zic, acum mai e pe totul repede înainte. E ironic că ziceți asta, e interesant că ziceți că e totul repede înainte, pentru că nu mai avem mult timp. Da. Oricum, v-am zis, mă mândresc cu voi, sunteți o generație frumoasă, mă mândresc și cu generația care vine după noi ca și cântăreți, pentru că avem talente, trebuie să avem oameni ca voi frumoși la suflet, să-i primiți și pe aia mai mici, ca să-i cunoască lumea. Mulțumesc că ați fost la rubrica mea invitată. Uite, mă, îl pup, că nu m-a întrebat, știi că putem, adică mă mai întreabă sau m-au întrebat, dar nu e cazul, pentru că dacă vrei, spun eu de acum, n-am fost măritată decât o dată cu același bărbat până când nu mai e lângă mine, e la îngeri. Deci n-aveai de-astea. Mulțumim că v-ați deschis un mic de fiecare dată. Să aveți un weekend frumos. Eu vă mulțumesc vouă, vă pup, să aveți vacanță frumoasă. Andreuța, te iubesc. Auzi, să fii cea mai bronzată de la vacanță. Cea mai bronzată!